Multă mea, bun venit cu un episod cu Iani Sorar. Cum vedeți, de ce e foarte întuneric? Oh, deci, tata poate o să miseze Roblox și va veni pe un ecran mare, da? Am ajuns pe calculator Roblox. Eu cum să spun? Eu nu sunt bine ca să joc pe calculator. Deci mai bine pe telefon, da. Am jucat pe calculator. Nu e bine cum am jucat eu pe... Mai întâi m-am jucat pe telefon, apoi pe calculator. M-am jucat pe calculator. Și eu nu știam, eu foloseam săget, eu foloseam macior. Am și un mai noob. Da. Da, bine, hai să vedem eu. Eu să mă joc niște ninja, să văd ce geam vor să fac eu, da? Deci, bine, pa.